și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Adică nu e chiar un episod de Minecraft, e mai ales ce s-a băgat în Minecraft nou. Adică bine, eu știam, poate voi nu știați, noi la update-uri, da, vedeți sus, acolo unde arată. Așa. Acolo vedeți versiunea de Minecraft 1.0.3.0. Da, deci să începem prezentarea. Bun, deci pentru prima dată avem aripile. Poate unii știu cum se folosește, poate alții nu știu. Vă înălțați și apăsați din nou unde săriți. Da, și cam așa funcționează. Vă lăsați în jos, depinde. Uitați. Să vă arăt din nou. Așa prindeți viteză. Așa vă înălțați. Cicul la bursă. Am 6 FPS-uri, 10 FPS-uri. Nu știu cicul la bursă. Da, cam așa se folosește Elytra. Punem la loc. Este Ender Pearl. Cred că vă dați seama. Pun pe calculator. Da, te teleportează. Mare lucru. No. Mare lucru. Așa. Am lag, dar nu știu de ce. Așa. A doua este ai o Fender, dar nu știu de ce nu este acolo. Da, nu este. Da, faceți portalul, la mine n-am mers. Arată drumul unde este portalul, da. Nu stau acum să le urmăresc. Nu mă contează unde am pus. Ender chest. Chestul așa cade. Pui aici. De exemplu, un Ender chestul asta se deportează aici. Apoi avem Dragon Head. Te pui pe cap. Da, și aici capul de dragon. Mare lucru. Un mob. Zboară. Așa, așa de mici ca oricare mob. Acesta este și pe Peaceful. Da. Alt mob. Guardian. Da. Guardianul ăsta. Cam acesta a fost episodul de